Nu mai, că nu mai e. De ce s-a făcut aici? A Mihai dă acolo și aici pula. Nu. Pământul scap. Acolo e groapă. Nu mai. Bă, o urci, bă! Nu, hai, să te văd! De aici, mă! Nu, hai, s-o dus, da, s-o dus. Ovi, fătă, un stou! Așa, Ovi, Dumnezeu îți dă minte, fă dreapta cât poți. Fă dreapta cât mai ai cu șef. N-are rost că știi că ai probleme și... Ușor, merge. Dă că merge. Merge. Amuț, îți faci lucrarea. Dai că vine! Mai o dată și Un pic mai tare, trebuie un pic mai tare. Bă, Mihai, hai mai tare un pic. Un pic. Trebuie să dai eu. Dar nu sare ție fața în aer, bă, Mihai. Ai întrerupere de gaz. Hai, mă, de față, da. Și-au mă curcat. Eu fac de curcat. Bă, mă, să mă rău, urcă. Băi. Și cu urgitul. Scuzați. Ca pe pula aici. Lasă-o, Mișule, că sare prea tare. Mișu. Dă-i rău, dă-i rău. Dai să vin cu tine, că am un crea pe față și nu mai cu cine mere.